acolo mâncare sau ce? Nu. În plasă. Haideți. Nu, dar e gheară. Eu și acolo, dar de ce este așa? Și ție punga și atunci Așa, să luați de pe stradă și să ia așa, păi dacă nu are cine ține mult să-i socializeze, ăștia nu s-o pus mâna pe ei înainte. Uite-l mă pe fostul care a zis-o că zis că poate o muri. Uite-l mă ăsta. Unde e Alina? Spuneți că e rochița de seară, nu lasă. Ce să chicotai? Uite-l tu! Oh, toată lumea prinde lumânări pentru el, că zice că a murit. Înseamnă că se te... Asta trebuie luat. E soră cu aia luată de ieri. Și vreți să iasă și pe ăsta. Da? Trebuie vorbi cu Cristina, să vedem. Îl băgăm la Cristina? Ce se întâmplă cu căței care nu... Și câte locuri aveți să Nu lucrează aici. Să faceți poze. Dar să ia cățel. Nu mă văd. Am zis că nu care prezint. Dacă a decorit, spuneți că a zis să vă vedeți. Noi nu suntem de aici. Nu lucrăm aici. Sunt de la Asociația Lupa.